Ne-am gândit să facem o emisiune culinară în mijlocul frumuseților naturale. Pa București, am plecat! O să vă întrebați de ce ne oprim la Scăieni, în toate localitățile astea mici și mărunte. O poveste foarte, foarte interesantă. Undeva pe la 1800, un tânăr domn, pe care îl chema Teodor Diamant, a plecat în Franța să facă studii de matematică. Și a făcut studii cu un domn pe care îl cheamă Fourier, care a fost unul din întemeietorii socialismului utopic. Și acest domn Diamant s-a întors foarte frumos în țara lui de Baștină și ce și-a zis el? Hai să facem o experiență. Și a găsit un prieten, domnul Bălăceanu, care avea o mășie pe partea asta, și a făcut o experiență. Se cheamă phalanstère în franceză. O idee frumoasă, dar complet lunatică, care n-a funcționat decât câteva luni de zile. Primul care a cedat a fost Diamant, care a fugit de aici. Teodor Diamant, știți pe unde e? Nu știți. Mulțumesc mult de tot. Bună ziua, sunteți din Scăieni? Spuneți-mi și mie, vă rog frumos, Teodor Diamant, pe unde e? Imediat aici, pe stânga. Treceți bariera. Trecem de barieră? Da. Și imediat este căminul cultural cu statuia Teodor. Perfect. Mulțumesc mult de tot, sănătate. Slănic Prahova. Am ajuns la Salină. O să facem o excursie către centrul Pământului. E un lift care coboară la 208 metri adâncime. 208 metri. De asta se mai bălângă-ne un pic casătuța asta. Marea majoritate a vizitatorilor scapă cu viață. O parte dintre ei. Câțiva. Anul trecut au ieșit 2. Nu, cel care dintre cei 2 la care era mort de frică. La doar o oră de București am descoperit un loc senzațional în care să vii, să te odihnești, să-ți încași bateriile, să te bucuri de natură. Conacul dintre vii. Vom găti, ne vom odihni și ne vom lăsa îmbătați până un alta de peisajul ăsta extraordinar. Ulterior o să intrăm și în cramă. Havan, Aghila, Havan. O să facem astăzi o mâncare tipic israeliană și anume friptura de porc. Rabbi, iartă-mă, trebuie să încep cu o glumă. Oamenii au înțeles că nu asta facem. Fripturică de porc with a twist. O parte a porcului bine cunoscută în Anglia sub denumirea de chafe, și anume ceafă de porc. Porcul, după cum prea bine știe toată lumea, nu este un animal terestru. Porcul era un animal acvatic, prieten foarte bun cu delfinul. Pădure, toamnă, miros de brad, de pământ din ăsta bun, ceva extraordinar. Mie mi se face deja foame. Probă. Un vis. Azi nu gătim nimic. După cum vedeți, domnul Cehov și cele 3 surori ne-au invitat în livada cu vișini, ca să trecem puțin și prin literatură, că sunt foarte puține bucuriile adevărate ale vieții. Am spus-o pe asta cu literatura, dar de ce să nu dăm pe aia adevărată? Că nu se poate vorbi fără să... Mâncare. Dacă vorbim puțină istorie, mâncarea a generat războaie. Generații de oameni s-au luptat pentru un sac de piper. Paharul mai mare este pentru vin roșu. Din ce motiv? Vinul roșu câștigă întotdeauna prin a respira. Se produce o oxidare, el dezvoltă arome și paharul mai mare îți permite ca vinul să schimbe cât mai mult oxigen. Este ușor cupat, strâns la gură, ca să poți să introduci. Hai să facem ce ne place, să gustăm, să încercăm, să liber, să punem în tigăi, în farfurii zburătoare, în tot felul de chestii și să facem lucruri minunate, să mai ieșim din friptura aia cu cartofi prăjiți, care e foarte bună la vremea aia, și cu un castravecior murat, ceva senzațional. Și în fond, legumă, fructă, nu e animal. Domnul Biciurin, ce mai faceți? Ananas cu cartofi și cu un cremuș. Excepțional.